Construcțiile operează tot mai mult cu sisteme de finisare sensibile la erori și cu cerințe de durabilitate care penalizează execuția slabă. În acest context, Universitatea de Arhitectură Ion Mincu a introdus un parteneriat cu liderul pieței de soluții profesionale pentru finisaje, un program obligatoriu de formare practică desfășurat în centrele tehnice ale companiei, unde studenții lucrează cu procese și standarde industriale reale. Suntem deja la a 4-a ediție a colaborării noastre cu Universitatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu. Pentru noi este foarte important acest schimb de experiență. Dacă în anii trecuți ne-am deplasat la universitate pentru a susține cursul de finisare a materialelor, de această dată avem prilejul să primim studenții în noul nostru showroom, dotat cu o multitudine de monstre și finisaje. De asemenea, avem și o sală de curs, laborator de cercetare, dar și un spațiu dedicat aplicării efectelor speciale. Primul workshop din acest an a avut loc săptămâna aceasta în centrele tehnice ale companiei. Studenții au lucrat cu sisteme profesionale, au testat compatibilitatea între straturi, condițiile de aplicare și criteriile de durabilitate. Scopul este ca ei să înțeleagă cum se comportă materialele în condiții reale de utilizare, nu doar pe hârtie. Procesul de învățare, după cum știm, nu este o livrare de date, ci este mai degrabă o călătorie. Iar ceea ce noi desfășurăm în cadrul acestor întâlniri workshop se desfășoară pe parcursul a 6 săptămâni. Partea aceasta practică este fundamentală în derularea profesiei de arhitect sau designer. Noi acum vorbim despre o echipă de studenți din cadrul Universității de Arhitectură Ion Mincu din București, care vor învăța din partea practică o serie de informații care se ancorează mai mult în realitatea profesională și sperăm că vor rămâne cu informații foarte utile în derularea profesiei. Programul este integrat în modulul obligatoriu de studiu al universității și continuă cu mai multe sesiuni pe parcursul anului. Formarea are loc în infrastructura tehnică a companiei, laboratoare de preparare, standuri de testare și proceduri de control al calității. Pentru un lider de piață, implicarea în formarea studenților nu este doar o acțiune de imagine, este o investiție pe termen lung într-o forță de muncă mai bine pregătită, care poate livra proiecte mai rapid și cu mai puține erori. Aquatech Evolution, ca lider de piață, își dorește să păstreze, să consolideze acest parteneriat cu Facultatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu și să menținem acest schimb de experiență cu studenții facultății, viitorii arhitecți. Datele europene arată un deficit structural de competențe tehnice. Peste 60% dintre companiile de construcții declară dificultăți în a găsi personal calificat, iar angajatorii reclamă lipsa experienței practice la intrarea pe piața muncii. Această lipsă a specialiștilor în domeniul designului, cât și al arhitecturii, se bazează pe lipsa de experiență a tinerilor absolvenți. Prin aceste workshop-uri intenționăm ca legătura aceasta între partea de producție și execuție și tinerii aflați în formare să-i ajute să-și completeze informațiile și să fie mai ancorați în ceea ce privește partea de producție. Deficitul de competențe tehnice la nivelul proaspeților absolvenți generează costuri ascunse în execuție și întreținere. Parteneriatul dintre Universitatea de Arhitectură Ion Mincu și liderul pieței de soluții pentru finisaje mută formarea din zona teoretică în cea de producție prin module practice obligatorii desfășurate în centrele tehnice ale companiei. Este un pas care ridică standardul de formare și ar putea fi un model de urmat pentru mai multe companii din industrie.